Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindene și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o credincioșia Ta, auzi-mă într-o dreptatea Ta, să nu intri la judecată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrășmașul prigonește sufletul meu și viața mea o calcă în picioare, făcut-o să locuiesc în întuneric ca morții cei din viacuri, măhnite Duhul în mine și inima mea încremenită în lăuntrul meu. Adus-mi aminte de zilele cele de demult, cugetat-am la toate lucrurile Tale. La faptele mâinilor Tale m-am gândit, tinsam către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ însetoșat. De grab auzi-mă, Doamne, ca slăbi Duhul meu, nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asemăn celor ce se pogoară în mormânt. Fă să aud dimineața mila Ta, că la Tine mi-e nădejdea, arată-mi calea pe care voi merge, că la Tine a ridicat sufletul meu. Scapă-mă de vrășmașii mei, că la Tine alerg, Doamne, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Duhul Tău cel bun să mă povățuiască la pământul dreptății. Pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață, într-o dreptatea Ta scoate din necaz sufletul meu, fă bunătate, destârpește pe vrășmașii mei și pierde pe toți cei ce necăjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. Dumnezeu este Domnul și s-a arătat nouă, bine este cuvântat Cel ce vine într-un numele Domnului. La născătoarea ziditorilor
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe cea decât zidirea mai presusă o preamărim, pe mângâietoarea și straja tuturor ortodoxilor, acelor vrăjmași împiedicare și cortul mântuirii credincioșilor, prin a ei icoană cinstită ce stă pe tron, ca o bună împărăteasă. Slavă strigăm sfatului Tău, slavă minunilor Tale, slavă prea lăudată ocrotirilor Tale. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu vom tăcea de Dumnezeu născătoare, de a grăi noi stăpânile Tale, că pentru noi de n-ai fi stat solin la Hristos. Cine ne-ar fi izbăvit din atâtea primejdii, sau cine ne-ar fi păzit, nerobiți până acum? Nu vom lipsi de a te ruga, că mântui pururi, stăpână pe robii Tăi. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unuia am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât drept ești într cuvintele Tale și biruitor când vei judeca Tu. Că iată, într-o fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Că iată, adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunsele înțelepciunii Tale mi-a arătat mie. Stropi mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu îi vei da bucurie și veselie, bucuroase vor oasele cele smerite. Întoarce fața Ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește într-un mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește într cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața Ta și Duhul Tău cel Sfânt nu lua de la mine. Dă mie bucuria mântuirii Tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile Tale și cei necredincioși la Tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucura-se va limba mea de dreptatea Ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda Ta. Că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat, arderile de tot nu le vei binevoi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și arderile de tot. Atunci vor pune pe altarul Tău viței. Apa trecând-o ca pe uscat și din răutatea egiptenilor scăpând, israelitianul striga, Izbăvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, ca Maica stăpânului tuturor, având îndurare către cei care Te cinstesc, de grab întristarea cea amară, mângâietoare prea bună, alungă-o. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi, izvor sfânt al milei dumnezeiești, cu har dăruită
născătoare de Dumnezeu, săgețile dracilor le surpă și tainic mângâie inima rogu-te. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Palat luminat celui prea înalt, stăpână al lumii, întunericul patimii, de grab de la noi îl risipește, cu nezidita lumină a harului, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe cei ce venim la icoana ta, cerându solirea sub al tău acoperământ, primește-ne, Maică și Fecioară, și ne sfințește cu harul tău pururea. Doamne, cela ce ai făcut, cele de deasupra crugului ceresc, și ai zidit biserica, Tu întărește-mă într-o dragostea Ta, marginea doririlor și credincioșilor întărire. Unule de oameni iubitorule, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Chipul Tău prea curată, mângâietoarea creștinilor, harul bucuriei revarsă celor ce Te cinstesc și risipește acum al întristărilor vifor, cu caldă solirea Ta, Maica Stăpânului. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Ajutorul Tău, Maică, și eu smeritul cerându zil, dă-mi-l prea curată Fecioară, pururea rogu-te, și mântuiește-mă de întristare și patim, ispita vicleanului grabnic gonindu-o. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Oare când prea curată, cuvânt prin sfântă icoana Ta, ai grăit monahilor tainic asemeni și acum, mie grăiește-mi cuvânt de mângâiere în suflet, din mreaja vrăjmașului grabnic scăpându-mă, și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Prea curată, alungă înviforările patimii și zburdarea trupului grabnic, stinge-o, Stăpâna mea, cu mângâierea Ta netulburate păzindu-mi, și mintea și inima pururea rogu-te. Necazul prea lăudată și boala și neputința, alungă-le tuturor ce vin la icoana Ta. Fecioară mângâietoare, prea bună, îndură-te de Dumnezeu născătoare, prea lăudată, și chinul meu cel trupesc de grab contenește-mi-l și vindecă-mi sufletească durere.
ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor, robilor lui Dumnezeu, care sunt de față și care s-au pomenit și ne-au cerut nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru ei, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Auzi-ne, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare și în văzduh, și milostive stăpâne, milostivi nouă păcătoșilor și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Rugătoare fierbinte și zi nebiruit, izvor de milă și lumii scăpare, cu de-adinsul strigăm ție, stăpână născătoare de Dumnezeu, vino de grab și din primești izbăvește-ne pe noi, ceea ce ești un om, grabnic păzitoare. Auzit-am, Dumnezeule, taina rânduielii tale, bunule, am înțeles lucrurile tale și am preaslăvit dumnezeirea ta. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Zăcând eu întinatul rob, în dureri și patimi împărăteasa mea, dă-mi de grab sfânt ajutorul tău, ca să biruiesc curseala șarpelui. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Tu mă scapă, stăpâna mea, de vicleanul iureș al hulitorilor, risipind cu harul tău cel sfânt, întristarea sufletului pururea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, mângâiere icoana ta, cea izvorătoare de mira vându-o, ne închinăm ei cu evlavie și luăm cerească bucuria ta, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. La iubirea stăpânului, cheamă-mă curată pe mine, robul tău, și alină cu puterea ta, o mângâietoare în tristarea mea. Fă-ne luminați în sus, Doamne, cu porunca ta și cu brațul tău cel înalt, și dă-ne nouă pacea ta de oameni, iubitorule. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Maică neîncetat, minunat umbrind icoana ta, prea luminată o arăți tuturor.
care se cheamă Mângâietoarea creștinilor, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Cu adevărat, mângâiere dobândindu-te către cărările vieții cerești, ne îndreptează, împărăteasă cu harul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Toți ne bucurăm, sărutându-ți cu evlavie, Dumnezeiescul și cinstitul tău chip. Mângâietoare, neobosită avându-te, și acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Mângâie de sus, prea curată cu umbrirea ta, de toți cei care te cinstesc pururia, și risipește cumplitul nor al păcatelor. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și lui voi spune scârbele mele, că s-a umplut de nevoi sufletul meu și viața mea de ea s-a apropiat. Și ca Iona ție mă rog, din strigăciune, Dumnezeule, scoate-mă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De patim și de primejdii pururia, cu purtarea ta de grijă prea bună, ne izbăvește și gramnic gonește tot meșteșugul și gândul vrășmașului. Părtași cu harul tău cel sfânt, bucuriei cerești arătându-ne. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Mireasmă, ne izvorăște pururia, prea curată a ta sfântă icoană, și întunecimea tristeții alungă cu luminata făclie a harului. De aceea pururea vestim bunătatea ta, Maică Stăpânului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cuptorul înflăcărat al patimii, întristarea, trândăvirea și boala, stinge-le gramnic cu ploaia cea sfântă a mijlocirilor tale, stăpâna mea, și sufletul să mi-l alini, odihnindu-l sub sfânt omoforul tău, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De boală, de tulburări de sabie, de dureri și de cutremur fecioară, cu ocrotirea ta gravnic ne scapă, de mângâiere umplându-ne inima, căci toți la tine alergăm, prea curată cerând mijlocirea ta.
prea bună, născut ai, netâlcuit pe cuvântul Fecioară, Maică, pe carele negrăit în pântece l-ai luat, lucrând mântuire la toată lumea. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila ta, ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru înălțarea Sfințitul Părintele nostru Varsanufie, Arhiepiscopul Râmnicului, pentru sănătatea și mântuirea lui. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru preacuvioasa Maică Stareță, Mina Monahia, dinpreună cu oștea monahală, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Păzitoarea celor ce cu râvnă te laudă, solitoarea cea nedesmințită la Fiul tău, nu-i trece pe păcătoșii care te cinstesc, ci zilește, Maică, la Hristos și milostiv din fă de grab, că strigăm cu o sârdie. Roagă-te, prea curată, și ajută-ne ca o bună, ceea ce pururi izbăvești din primejdie pe robii tăi. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului tău, pomeni voi numele tău, întru tot neamul și neamul. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta, și uită poporul tău și casa părintelui tău, și va pofti împăratul frumusețea ta. Pomeni voi numele tău, întru tot neamul și neamul. Pomeni voi numele tău, întru tot neamul și neamul. Înțelepciune. Din Epistola către Evrei a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, fără de nicio îndoială, cel mai mic se binecuvintează
de cel mai mare. Și aici iau zeciuială niște oameni muritori, pe când dincolo unul mărturisit că este viu. Apoi trebuie să spunem că prin Avram a dat zeciuială și Levi zeciuitorul, fiindcă el era încă în coapsele lui Avram, când l-a întâmpinat Melchisedec. Dacă deci desăvârșirea ar fi fost preoția leviților, căci legea s-a dat poporului pe temeiul preoției lor, ce nevoie mai era să se ridice un alt preot după rânduiala lui Melchisedec și nu după rânduiala lui Aron. Iar dacă preoția s-a schimbat, urmează numai decât și schimbarea legii, fiindcă acela despre care se spune acestea este dintr-o altă seminție, de unde nimeni n-a slujit altarului, prea știut fiindcă Domnul nostru a răsărit din Iuda, iar despre seminția aceasta, cu privire la preoți, Moise n-a vorbit nimic. Apoi este lucru și mai lămurit, că dacă se ridică un alt preot, după asemănarea lui Melchisedec, el s-a făcut nu după legea unei porunci trupești, cu puterea unei vieți nepieritoare, căci mărturisește despre el, tu ești preot în veac, după rânduiala lui Melchisedec. Pace ție, celeia ce ai citit, și Duhului tău. Aleluia, aleluia, aleluia. înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Și Duhului tău. Din Sfânta Evanghelie, după Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, citire. Slavă ție, Doamne, slavă ție! În vremea aceea a intrat Iisus într-un sat, iar o femeie cu numele Marta l-a primit în casa ei. Și aceasta avea o soră ce se numea Maria, care, șezând jos lângă picioarele lui Iisus, asculta cuvintele lui. Iar Marta se silea să facă o spățmare și, apropiindu-se, a zis: Doamne, nu socotești că sora mea m-a lăsat singură să slujesc, spune-i dar ca să-mi ajute. Dar Iisus, răspunzând, i-a zis: Marta, Marta, te silești și te îngrijești de multe, dar un singur lucru trebuie. Maria însă partea cea bună și-a ales, care nu se va lua de la ea. Iar când zicea el acestea, o femeie din popor, ridicându-și glasul, a zis către el:
Fericit este pântecele care te-a purtat și sânii la care ai subt. Dar Iisus a răspuns, așa este, dar fericiți sunt cei ce ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl păzesc. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte, Cuvântule, Duhule, Treime în unime, curățește mulțimea greșelilor noastre și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pentru mijlocirile născătoarei de Dumnezeu milostive, curățește mulțimea greșelilor noastre. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale. Curățește fără de legile noastre, Maică ajutorului celui venit de la oameni, să nu mă încredințez, ci primește cererea celui ce te roagă, că întristarea m-a cuprins și a suferit nu pot. Săgetările dracilor acoperă-mă, nu am unde să alerg, eu nevrednicul, pururea fiind luptat și n-am mângâiere fără de tine, stăpână a lumii, nădejdea și scăparea credincioșilor, rugăciunea să nu mi-o treci, ci dă-mi ce e de folos. Mântuiește, Dumnezeule, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta, cercetează lumea ta cu mire și cu îndurări și trimite peste noi mirile tale cele bogate. Pentru rugăciune preacurate, stăpânei noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstită și de viață făcătoare cruci, cu folosințele cinstitelor puteri cerești celor fără de trupuri, pentru rugăciunile cinstitului slăvitului proroc, înainte mergătorul și botezătorul Ioan, ale sfinților slăviților și întru lăudaților apostoli, ale celor între sfinți părinților noștri, Mardasă și ierarhi, Vasile cel Mare, Grigore de Dumnezeu cuvântătorul și Ioan Gură de Aur, Atanasie cel Mare, Chiril Nicolae al Mirelor Lichei, Spiridona Trimitunde și Nectare de la Egina, făcători de minuni, ale sfinților slăviților, bunilor, biruitori mucenici, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtători părinții ai noștri, Grigore de Capolitul, Nicodim cel Sfinții și Dimitrie cel Nou, ale Sfinților și dreptul Dumnezei și părinții Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, ne rugăm, mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoșii și ne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește,
Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni ale unuia născut Fiului Tău, cu care ești binecuvântat împreună cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tinerii cei ce mersau din Iudeia în Babilon oarecând, cu credința treimii văpaia cuptorului au călcat-o strigând așa: Binecuvântat ești Dumnezeul părinților noștri, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Arătat-o-te-ai nouă, căci în lume plouat-ai viață veșnică, Tu, dar mângâietoare, cu ploaia bucuriei, stinge focul durerilor celor ce vin și cinstesc icoana Ta cea sfântă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Cu toiagul solirii către Domnul la toate, mângâietoarea mea, alungă-l pe vrăjmașul ce împotriva mea răgnește, pururea rogul Tău, ca mântuit să vestesc purtarea Ta de grijă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, bucurie nespusă, mângâiere și har izvorăște pururea, icoana Ta cea sfântă, Fecioară prea curată, desfătându-ne inima, pentru aceasta cântăm a Ta milostivire, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mijlocirea cerându-ți, credincioșii curând cinstesc icoana Ta, Tu, dar într-o primești, îi mângâi prea curată, cu purtarea de grija Ta, ceea ce ești mai presus decât zidirea toată. Împăratul ceresc pe care îl laudă îngereștile ce Te cântați-l și prea înălțați-l întru toți vecii. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi de întristare și de al patimii vivor. Izbăvește-ne grabnic, Fecioară, căci mângâietoare pe Tine Te cunoaștem. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Stăpână slavă a îngereștilor cetăni și a celor de jos mângâiere, grabnic ne alungă amara întristare. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Stinge de grabă a pătimirii văpaie, cu izvorul minunilor Tale, prea nevinovată și pururea Fecioară, și
cerească preschimbă, prea curată amarul durării, și mă izbăvește de-a șarpelui urseală. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și prea înălțându-l întru toți vecii, pe Împăratul Ceresc pe care îl laudă îngereștile cete, cântați-l și prea înălțați-l întru toți vecii. Mântuiți prin tine, fiind Fecioară, pe tine vestim-te toți, de Dumnezeu născătoare, veșnic mărindu-te. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Fecioară prea curată, caută cu milă întunecarea din suflet gonindu-o și îndreptează-mă pururi pe calea virtuților. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De reaua pătimire, scapă-mă, Fecioară, și de mânia cumplită a șarpelui, căci cu nădejde și râvnă alerg la icoana ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, la ceruri prea curată, mintea mea o înalță, trupescul cuge surbându-l cu harul tău, ca mântuit totdeauna să-ți cânt cu evlavie, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. A ta milostivire, pururea cântând-o, mângâietoare dă mie robitului, de trândăvire scăpare cu sfânt ajutorul tău. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și cu totul fără prihană, și Maica Dumnezeului nostru, pe cea mai cinstită decât heruvimii și mai prea slăvită, fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Cerurile toate le covârșești și toată zidirea născătoare de Dumnezeu, toți pentru aceasta cântare îți aducem, cerând împărăteasă, sfântă solirea ta, Maica milostivului împărat, fii mângâietoare și cor sfânt celor osteniți, Domnului cerându-i să caute cu milă și să ne izbăvească de munca cea veșnică. Sprijin născătoare de Dumnezeu și râu de nădejde ne
secat i-am agonisit. Tu din stricăciune pe toți ce ți se roagă, îi mântuie, stăpână, cu sfântă solirea ta. Iată este vreme de strâmtorări, acum e nevoie de fierbinte solirea ta. De griji și primejdii de grab ne izbăvește și mâna ajutătoare, Maică, întinde-ne. Bucură-te, chivot însuflețit, tu mângâietoarea celor care te preamăresc, ce-ai ținut în brațe pe Dumnezeu cuvântul, pe care îl îndură spre noi, Maică pururea. Mă sfârșesc de dorul tău, Fecioară, mă arde dorința cu evlavie a privi slava și frumusețea icoanei tale sfinte, și de ajuns nu-mi este cât pot să te măresc. Cu toate oștirile îngerești, cu Botezătorul, cu apostolii cei slăviți și cu tot soborul sfinților, stăpână, Fiului tău te roagă, tot să ne mântuim. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că nepricepându-ne de niciun răspuns, această rugăciune aducem Ție ca unui stăpân.
vecilor. Amin. Ușa milostivirii deschide-o nouă, binecuvântată născătoare de Dumnezeu Fecioară, ca să nu pierim cei ce nădăjduim întru Tine, ci să ne izbăvim prin Tine din nevoi, că Tu ești mântuirea neamului creștinesc. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeu, după mare mila Ta. Rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm ca să fie păzite în locașul acesta țara noastră și toate orașele și satele, de bol, de foamete, de cutremur, de potop, de foc, de sabie, de năvări altor neamuri asupra noastră și de războiul ce dintre noi și pentru ca milostiv, blând și lezne iertător, să ne fie nouă bunul și iubitorul de oameni, Dumnezeul nostru, și să îndepărteze și să împrăștie toată mânia care se pornește asupra noastră și să ne izbăvească de mustrarea lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pre noi. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru ca Domnul Dumnezeu să audă glasul rugăciunii noastre a păcătoșilor și să ne miluiască pre noi. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, lăsarea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, care s-au pomenit, care sunt de față și ne-au cerut nouă nevrednicilor să ne rugăm pentru ei și care acum se pomenesc. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Auzi-ne, Dumnezeule Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare și în văzduh, și milostive stăpâne, milostivi nouă păcătoșilor și ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și Ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Toți cei ce cădem cu dragoste la cea de minuni făcătoare, sfântă icoana Ta, cerându-ți solirile la Împăratul Hristos, izbăviți fiind pururea de boli și primejdii, de griji și de patimă, sub al Tău sfânt omofor. Ție îți aducem cântare și mângâietoare prea bună, Maică și Fecioară, Te vestim în veci. Stăpână, primește rugăciunea
Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, într-un numele Domnului Preacuvioase Părinte, binecuvintează! Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacurate Maicii sale, ale Sfinților, Slăviților și întru lăudaților apostoli, ale Sfântului Ierarh Spiridon, ocrotitorul acestui sfânt așezământ, ale Sfinților Ierarhi Calinic de la Cernica și Antimivirianul, ale Sfinților și Dreptilor Dumnezeiești Părinții Ioachim și Ana, și pentru ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Fiind turma înconjurată de cei care o luptă și înverșunați prigonitorii asupra oilor tale, curată ai vestit pe robul tău, grăinda Evia către el. Pentru aceasta cetele de monahi ție îți strigă, Maică. Slavă prea cinstită ajutorului tău, slavă ocrotirii tale, slavă ție, mângâietoare, una atot lăudată. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pre noi.